Hei, bună și Hei, bună și mi-ați revenit pe canalul meu. În clipul de astăzi, după cum vedeți, nu port deloc machiaj pentru că voi încerca să mă machiez în 5 secunde. Minute. De obicei mă machiez destul de repede atunci când sunt pe fugă, dar niciodată nu m-am cronometrat și sunt curioasă dacă pot ajunge la această performanță, așa că vă invit să urmăriți în continuare. Da, mi-am desfăcut părul, că mă durea capul de la moațile alea. Așa, să începem. O să caut cronometru pe telefonul meu. Și o să am un cronometru pus și pe ecran, ca să vedeți că nu vă mint și că nu trișez. Așa că... Start! Fail! Start-ul! Mă dau cu un fondant de la Essence, care mai mult un BB cream și mai ușor să-l tind pe față. Și am observat că arată chiar mai bine întins cu mâine decât cu orice altceva. Deci, gata. Și acum... Așa. O să folosesc pentru pudră direct buretele. Și acum iau un blush. Și acum puțin bronzer. Iluminator, dar mi-am adus pensul pentru iluminator. O să folosesc tot pe asta. Pentru sprâncene mă dau doar un gel. Așa. Mă dau puțin rimel acum. Pentru că n-am timp să le bibilesc.
Aoleu! E ruj. Un spray. Și cred că mai am timp. Mai dau cu niște iluminator. Și gata! Da, terminasem la și... da, tot la 55. Și m-am încadrat. Cam așa arată de aproape ce am reușit eu să fac în 5 minute, adică în 4 minute 55. Vă dați seama, aș ieși așa pe stradă, dacă aș fi în foarte mare criză de timp, aș fi chiar mândră că am reușit să fac asta în 5 minute. Și asta a fost cam tot pentru astăzi. A fost o provocare foarte, foarte scurtă. Ne-a de mult timp să fac și o provocare asta la mine pe canal și până la urmă am făcut-o. Dacă v-a plăcut acest clip, vă rog frumos să-i dați un like și dacă doriți să vedeți ce vă mai posta în viitor, vă invit să vă abonați la canalul meu. Și de asemenea vă invit și pe Instagramul meu. Mai postez lucruri pe care nu le vedeți neapărat aici. Vă aștept cu foarte mare drag în clipul viitor. Vă pup!